minunată. O nouă casă, un nou început, dar niciodată nu vom uita de trecut. Este mesajul afișat de fanii șepcilor roșii. A fost un întreg spectacol, un spectacol grandios pe care l-ați putut urmări în ultima oră în direct la DigiSport. Vom avea cu siguranță spectacol și pe teren, pentru că Dan Petrescu, deși este recunoscut drept un antrenor căruia îi place un singur rezultat, 1-0, a promis că în această seară Cuban Krasnodar va face spectacol. Cu siguranță vom avea spectacol și din partea Universității Cluj și, cine știe, poate vom avea 6, 7, de ce nu 10 goluri. Peste 30.000 de fani sunt prezenți în această seară pe Cluj Arena pentru confruntarea dintre Universitatea Cluj și Cuban Krasnodar. Este o atmosferă minunată, o atmosferă extraordinară. Am auzit ceva mai devreme imnul Universității Cluj cântat de toți cei prezenți pe stadion. I-am văzut defilând pe toți juniorii clubului Universitatea Cluj. Este o seară minunată, o seară superbă pe care o trăim împreună în direct la DigiSport 1. Pe acest loc, să nu uităm, a existat un vechi stadion, o arenă inaugurată în 1911, se numea Stadionul Ion Moina. Ei bine, în 2008, noiembrie 2008, vechea arena a fost demolată pentru a face loc acestei noi construcții, Cluj Arena. Vom vedea imediat echipele. Exact, începem cu gazdele Universitatea Cluj. Ionuț Badea trimite în teren următoarea formulă de echipă, cu Marius Popa în poartă, Bogdan Ungurușan, Joel Silaghi, Steven Peleș și Constantin Grecu în defensivă. La mijloc sunt Sebastian Cojognean, Gabi Boștin, Naser Menasel și Gaston Mendy. În atac, Claudiu Niculescu și Machado. Spunem noi o formulă 4-4-2, schimbată față de ceea ce vedem de obicei la Universitatea Cluj, 4-3-3, formula preferată din acest campionat al lui Ionuț Badea. Vedem curând și primul 11 al celor de la Cuban Krasnodar, cu precizarea că de la Universitatea Cluj lipsește Adrian Cristea, prezent la lotul României. Lipsesc 4 jucători și din echipa lui Dan Petrescu, pentru că toți 4 au fost convocați la echipele naționale. Unul dintre ei este Gigel Bucur, prezent la lotul României. Așadar, Cuban Krasnodar începe această partidă cu Alexander Belenov în poartă, Alexei Kozlov, brazilianul Zelao, Serghei Benz și Roman Bugaev în defensivă. La mijloc sunt Lisov, Vladislav Kulik, Mikhail Komkov, Dacian Varga și František Kubik. În atac, Serghei Davidov, acesta din urmă golgheterul celor de la Cuban Krasnodar în sezonul trecut, când Cuban a obținut promovarea în prima ligă rusă. Da, Davidov a fost adus la începutul anului trecut de Cuban Krasnodar și a reușit să marcheze 10 goluri. Va fi un spectacol de zile mari și în tribune o coreografie deosebită pregătită de fanii Universității. Număr mare astăzi la inaugurarea, să spunem, cu un joc la inaugurarea Cluj Arena. Am văzut suporteri de toate vârstele, i-am văzut pe cei mai în vârstă cu lacrimi în ochi, pentru că probabil nu și-au imaginat că Universitatea Cluj va avea un asemenea stadion. Da, am văzut secvențe emoționante și pe 1 octombrie, atunci când a fost permis pentru prima oară accesul publicului pe această arenă, și atunci un bătrân, momentul a fost la știrile DigiSport, spunea ceva mai devreme, un bătrân plângea, spunea că nu credea că va prinde această zi în care să vadă un nou stadion pe locul vechii arene Ion Moina. Cristi Balaj va fi arbitrul acestei partide, ajutat la cele două tușe de Zoltan Sechei și Ghiero Sabo. Iată, exact ce spuneam mai devreme, suporteri de toate vârstele la peluza dinspre Someș. Suporterii s-au grupat pe culori. Este steagul României la acea peluză, roșu, galben și albastru. Iată și mingea oficială, echipamentul de iarnă deja pentru partidele din Liga 1. Nu face excepție nici acest meci, deși e o partidă amicală. Da, și probabil că nu va fi nevoie de o minge de altă culoare decât cea tradițională aici pe Cluj Arena, pentru că e un sistem modern de încălzire a gazonului. Este un stadion în care s-au investit, în care Consiliul Județean Cluj a investit numai puțin de 44 de milioane de euro. Poate să vă pară mult, dar este puțin, ținând cont că vorbim despre un stadion din categoria Elite, un stadion care poate găzdui partide din Champions League.
Vom vedea imediat și rezervele celor două echipe, cu mențiunea că Ionuț Badea și-a trecut pe lista rezervelor. Toți jucătorii valizi nu au intrat decât 7 pe grafica noastră. Florin Matache, Luca Sucala, Octavian Abrudan, Sebastian Achim, Alex Păcurar, Elias Bații, Abib Balde, Laurențiu Marinescu, Vlad Morar, Toni Nuacaeme și Andrei Voican. Iar la Cuba ne găsim pe lista rezervelor pe Budakov, Kariukin, Fidler, Danilo, Nicolae Jilaev, Anton Rococi, Vladislav Rișcov și, atenție, cu numărul 90 este jucătorul secret, s-ar putea să fie arma secretă a lui Dan Petrescu pentru această partidă. Lipsesc, am spus, câțiva jucători de la Cuba în Krasnodar. Dincolo de absența lui Gigel Bucur, trebuie vorbit puțin și de cea lui Lasina Traore, cel care a jucat pentru rivala Universității Cluj, CFR. Lasina Traore, în acest moment, cel mai bun marcator al celor de la Cuba în Krasnodar, 11 goluri în campionatul Rusiei și, spunea Dan Petrescu, Cuba tocmai a refuzat o ofertă de peste 30 de milioane de euro pentru el. Am văzut și o parte dintre juniorii Universității Cluj. Sunt 300 de copii, spuneau oficialii Șepcilor Roșii că acesta este viitorul clubului. Au făcut turul stadionului, cei 300 de copii, întâmpinați cu aplauze. Probabil nu toți vor ajunge fotbaliști, însă cei care nu vor ajunge să joace pentru Universitatea sau nu vor ajunge să joace fotbal la o echipă profesionistă își vor aminti cu mare plăcere de inaugurarea acestui stadion. Așteptăm intrarea echipelor pe teren. Trebuie făcut această precizare pentru cei foarte puțini care nu știu că formația lui Dan Petrescu, Cuba în Krasnodar, este marea surpriză a campionatului Rusiei. Este o formație aflată cu 4 etape înainte de finalul sezonului regulat, pe poziție de play-off, a lupta așadar până la capăt pentru un loc în cupele europene. Locul 6 pentru Cuba în Krasnodar după 26 de runde în Rusia și, atenție, este la doar 2 puncte distanță de formațiile aflate deasupra sa, două echipe moscovite mult mai puternice, mult mai bogate, precum Spartak Moscova și Lokomotiv Moscova. Da, Cuba în Krasnodar va juca în play-off-ul din Rusia. Vă spunea George, mai sunt 4 etape până la finalul sezonului regulat. Diferența de puncte îndeajuns de importantă pentru ca echipa lui Dan Petrescu să nu aibă cine știe ce emoții pe acest final de sezon. Am văzut cele două echipe pregătite pe tunelul ce duce la vestiare. În ultimele 5 minute va intra și Cristi Pojar, fostul capitan al Universității, cel care a evoluat foarte mult timp pentru Șepcile Roșii. El este actualmente secundul lui Dan Petrescu la Cuba în Krasnodar, lucrează de altfel cu Dan Petrescu de 8 ani. Da, Cristi Pojar, o legendă a Universității Cluj, pentru că este un fotbalist care a jucat în cariera sa doar pentru Universitatea Cluj. Sunt rare asemenea situații în fotbalul românesc de jucători ai unei singure echipe, așa cum se spune. Da, el a rămas alături de Universitatea Cluj și în Liga 3-a, însă din postura de antrenor secund, era atunci secundul lui Neluțu Sabău. Încă un amănunt interesant, în teren, printre titulari, Jolt Silaghi, capitanul obișnuit al Universității, cel lovit de atâtea ghinioane în ultimii ani, a avut 2 accidentări foarte grave. Este în această seară un premiu, să spunem, pe care îl primește din partea lui Ionuț Badea, pentru că Silaghi nu se mai număra printre titularii obișnuiți ai Universității. El face în această seară cuplu de fundaș central cu francezul Stephen Pele. Așadar, peste doar câteva minute, Universitatea Cluj se va întoarce acasă. Aici este locul tradițional pentru Universitatea Cluj, pe locul vechii arene Ion Moina. În noiembrie 2008, Universitatea Cluj juca împotriva Mureșului Deva, ultima partidă pe arena Ion Moina. Apoi pleca, să spunem, în pribegie, juca un an și jumătate pe stadionul Clujana, tot de aici din Cluj. Apoi a evoluat pe alte stadioane, în alte orașe. La Alba Iulia, jumătate de campionat, un meci la Bistrița în calitate de formație gazdă și din începutul returului sezonului trecut a evoluat la Mediaș. Momentul mult așteptat cu ieșirea echipelor de la vestiare, moment în care încep să cânte cei 26.000 de fani ai Universității. La tribuna a doua o coreografie specială, sunt
prezentate din cartoane albe, galbene și negre, monumentele importante ale orașului de pe Someș. O coreografie impresionantă, pregătită și de Galeria Universității Cluj. Pentru început vom asculta imnurile României și Rusiei, abia apoi vom trece la fotbal. Am ascultat imnul Rusiei, o situație specială pentru Dacian Varga. Iată, i-a cântat imnul Rusiei, jucând pentru Kuban Krasnodar. Urmează imnul României.
imnul României, varianta necenzurată. Și ne pregătim pentru un amical foarte atractiv, nu doar pentru că este meciul inaugural de aici, de pe Cluj Arena, ci pentru că se întâlnesc revelațiile din campionatul României și cel al Rusiei. Cluj, după 9 etape în Liga 1, este pe poziția secundă, la 4 puncte de liderul Dinamo. Kuban Krasnodar, spuneam, pe locul 6 în Rusia, la foarte mică distanță, doar 2 puncte de poziția a 4-a. Te rog, George. E un mesaj superb, cel de care pomeneai și tu mai devreme. Un duel interesant și între cei doi antrenori. Ionuț Badea și Dan Petrescu, doi antrenori ai noului val. Spunea Dan Petrescu despre adversarul său de astăzi că este un antrenor de perspectivă, un antrenor care cu siguranță va face performanță. Și probabil că așa va fi. Ionuț Badea a început de jos și a făcut mâna în Liga 1, la Internațional Curtea de Argeș și apoi la FC Argeș. A trecut puțin și pe la Panduri, însă pare să-și fi găsit adevăratul loc aici, la Universitatea Cluj. Acum, Universitatea Cluj are un stadion nou, are o galerie superbă, lucrul ăsta îl știam deja înainte de partida din această seară. Acum se așteaptă și performanțe din partea acestei echipe. Cluj foarte bine clasată în acest moment în Liga 1, trebuie să confirme așteptările fanilor. Deocamdată cred că va confirma așteptările noastre și Badea va folosi un sistem 4-4-2. Cel puțin asta este prima impresie. Ne vom convinge de-a lungul întâlnirii. Știi, e sistemul folosit de Ionuț Badea atunci când lipsește Adrian Cristea, cel plecat la echipa națională. De fiecare dată când Adrian Cristea nu a putut evolua din diferite motive, accidentări, suspendări sau decizii tehnice, atunci Universitatea Cluj a jucat 4-4-2. Cristi Balaj, arbitrul de centru al acestui meci, s-a dat startul primei partide din istoria Cluj Arena. O istorie care ne dorim să fie cât mai lungă. Va fi repunere de la margine pentru Universitatea Cluj. Ne aflăm undeva în altul tribunei. Se vede foarte bine și de aici. Dar din păcate sunt puține stadioane pe care spectatorii pot vedea foarte bine jocul. Toată lumea se plângea că aici pe Cluj Arena există și o pistă de atletism. Ea încă nu este gata, însă cu siguranță aproape toată lumea are vizibilitate perfectă. Da, se vede excelent pe Cluj Arena. Iată un prim atac al celor de la Kuban Krasnodar. O formație pe care a transformat-o în timp record Dan Petrescu. Era o echipă, să-i spunem ascensor, o echipă care făcea naveta între primele două ligi ale Rusiei. Dan Petrescu a reușit să o transforme într-o forță. Și trebuie făcută această precizare. În această seară lui Kuban Krasnodar îi lipsesc câteva piese de bază. Kulic acum iese bine și interceptează Bogdan Ungurușan. Va fi din nou aruncare de la margine pentru Universitatea Cluj. Se simte parcă și în teren ușor emoția inaugurării acestei arene. Jucătorii lui Ionuț Badea nu cred că își imaginau, să spunem cu un an și jumătate, 2 ani în urmă, că vor avea parte de o astfel de audiență. Acum se gândesc, ca la fiecare meci, să aibă în tribune 30.000 de suporteri. Ușor, ușor se încinge atmosfera și în tribune. Cu siguranță că și jucătorii celor două echipe vor fi ceva mai entuziaști. A fost intervenția brazilianului Zelao asupra lui Constantin Grecu. Zelao a fost jucător la Corinthians. Iată, aici este faultul făcut asupra lui Constantin Grecu. Va fi lovitură liberă pentru Universitatea Cluj, pe care se pregătește să o execute Claudiu Niculescu, cel care la prima vizită făcută aici pe Cluj Arena a plâns. A plâns de emoții. Niculescu pregătit să execute
Niculescu a încercat să trimite la colțul scurt. Până la urmă va fi și o chestiune de orgoliu pentru jucători. Cine marchează primul gol pe Cluj Arena va intra în istoria stadionului și în același timp în istoria fotbalului clujan. Și cu siguranță mai este și o altă chestiune de orgoliu. Evident, Universitatea Cluj vrea să fie prima echipă din România care inaugurează un stadion cu o victorie. Până acum n-am avut parte de așa ceva. Naționala României a remizat cu Franța la București. Petrolul și-a inaugurat noua arenă cu o înfrângere în fața lui Dinamo. Universitatea Cluj încearcă să câștige astăzi partida amicală împotriva celor de la Kuban Krasnodar. Din acest punct de vedere, suporterii Universității Cluj pot fi optimiști, pentru că în momentul în care a fost inaugurat stadionul Ion Moina, în 1911, o selecționată a Clujului învingea pe Galatasaray Istanbul. Apoi, în 1961, când arena Ion Moina a fost renovată, Cluj câștiga cu 4-1 în fața lui Voivodina Novi Sad. Acum, la această confruntare cu Kuban Krasnodar, fanii Universității Cluj așteaptă un nou rezultat pozitiv. Machado acum pentru Claudiu Niculescu, o pasă dată prea în spate de atacantul Universității, n-a putut fi controlată mingea de Niculescu, recuperează cei de la Kuban Krasnodar, Dacian Varga la mijlocul terenului, încă o încercare de angajare al lui Davidov. Varga a încercat și mai devreme să trimită în stânga, tot o pasă lungă de vreo 40 de metri, nici de această dată n-a avut prea mult sorți de izbândă. Jucătorul împrumutat de Kuban Krasnodar de la Sportul. O pasă pentru Roman Bugaev, centrarea lui Bugaev, balonul a fost respins de Jolt Silaghi, acum ungurușan, din nou Silaghi pentru Steven Pele. Iată-l pe Dan Petrescu, Super Dan, cum mi se spune în Rusia, pe bună dreptate. Când a ajuns la Kuban Krasnodar, în lotul acestei formații mai erau doar 8 jucători, au plecat 16 și au venit 24. Nu au fost făcute achizițiile promise lui Dan Petrescu. Cu toate acestea, Kuban Krasnodar a reușit promovarea cu, atenție, 4 etape înainte de finalul campionatului trecut. Sunt ceva probleme cu gazonul pe flancul stâng al atacului Universității, pe undeva normal, după două concerte care au avut loc aici în zilele trecute, au încercat să protejeze gazonul. Cei care se ocupă de această arenă, însă nu s-a putut face mai mult decât atât. Oricum, se prezintă în condiții bune gazonul în această seară. Dacă tot veni vorba de concerte și pentru că a fost Scorpions, a concertat sâmbătă Scorpions aici, se simte un wind of change la Cluj odată cu construcția Cluj Arena. Va fi repunere pentru Kuban Krasnodar, este o seară plină de fotbal pe canalele DigiSport. După această partidă va fi Fanatic Show, va fi și în pauza meciului, apoi de la ora 22 avem în direct meciul dintre Franța și Bosnia, partida care va decide cine merge direct la Euro și cine merge la baraj din grupa României. Pe DigiSport 2 de la 20 avem o serie de transmisii alternative din preliminarele Euro 2012. Va fi practic același tip de transmisie pe care ați putut urmări tot pe DigiSport 2 vinerea trecută. Pe DigiSport 3 avem un meci tare din preliminarele Campionatului European 2012, Slovenia împotriva Serbiei. Un offside în care a fost surprins Comcov. Suntem în minutul 7, e 0-0 pe Cluj Arena. Universitatea Cluj, Kuban Krasnodar, Naser Menasel către Gabriel Machado, mai departe către Sebastian Cojognean. Mingea deocamdată circulă în sens invers decât și-ar fi dorit fanii Universității prezenți la stadion. Gabi Boștină pentru ungurușan. Acum Steven Pele, francezul, către Gaston Mendy. Deposedat ușor Mendy de Comcov. Stă foarte bine în teren echipa lui Dan Petrescu. Este de altfel recunoscut Dan Petrescu drept un adept al organizării totale în cele mai mici amănunte. Dan Petrescu, un antrenor care are oferte importante de la cluburi din Rusia. Expiră contractul anul viitor, însă va fi chemat la negocieri pentru prelungirea acestuia.
dar are o clauză de reziliere Dan Petrescu, atenție, de 15 milioane de euro în momentul ăsta la Kuban Krasnodar. Lokomotiv Moscova a făcut o propunere lui Dan Petrescu, însă a fost nevoit să refuze propunerea pentru că oficialii de la Kuban Krasnodar, despre care la un moment dat se spunea că vor să se desparte de Dan Petrescu, acum nici în rupturi capului nu vor să-i dea drumul lui Super Dan. Putem să-i spunem și noi așa lui Dan Petrescu, Super Dan. După ce ne-a impresionat cu cursele sale pe partea dreaptă de-a lungul carierei de jucător, acum ne impresionează cu rezultatele ca antrenor. Ușor descoperită acum apărarea Universității. Dacian Varga în duel 1-1 cu Constantin Grecu. Varga reușește să centreze, o reluare superbă și este gol. E 1-0 pentru Kuban Krasnodar. Marius Popa nu a putut face nimic. Primul gol din istoria Cluj Arena este o reușită superbă, un gol minunat, un gol de colecție, un gol care nu le entuziasmează foarte tare pe Dan Petrescu, cunoscută fiind exigența sa. Cel care punctează pentru formația oaspete este Vladislav Kulik, un gol de senzație. La 4 contra 3, rușii la această fază poate a surprins intenția lui Kulik de a trimite spectaculos, însă iată cât de bine a gândit această fază șeptarul lui Kuban Krasnodar. 1-0 așadar pentru ruși. Așteptăm și golurile Universității. În acest moment avem pe tabelă scorul preferat al lui Dan Petrescu. Interesantă și reacția suporterilor Universității Cluj. Imediat după ce Vladislav Kulik a marcat, au aplaudat, am auzit ropote de aplauze în semn de respect pentru un gol extraordinar. Până la urmă, la stadion vii să te bucuri de spectacol. Dacă și câștigă echipa favorită, cu atât mai bine. O nouă acțiune a rușilor, o pasă pentru slovacul František Kubik, însă va fi repunere pentru Universitatea Cluj. Cu siguranță cei de la Universitatea Cluj, mai ales suporterii, nu vor pune prea mult la suflet un eventual eșec în această seară. Mult mai important este meciul din weekend împotriva lui FC Brașov, o partidă pe care o veți putea urmări la DigiSport. Duminică va fi meciul. Amănunte despre programele DigiSport găsiți pe site-ul nostru www.digisport.ro. Tot acolo rezumatele celor mai importante meciuri susținute în acest sezon de Universitatea Cluj în Liga 1. Balonul ajunge la Roman Bugaev. Bugaev într-un duel cu Sebastian Cojocnean. Întoarce balonul Bugaev, încearcă să facă pressing clujenii, o pasă pentru Kubik. Kubik prinde mingea în teren, centrează foarte bine și nu este 2-0 pentru Kuban. A fost un șut pe lângă poarta lui Mikhail Komkov. Două ocazii mari pentru Kuban Krasnodar în doar câteva minute, una soldată cu gol. Aici o neînțelegere destul de mare în defensiva lui Ionuț Badea. Și el este un antrenor asemănător din multe puncte de vedere lui Dan Petrescu. Un antrenor obsedat în sensul bun al cuvântului de organizarea jocului. Lovitură liberă acum pentru Universitatea. Este dezamăgit capitanul brazilian al rușilor, Zelao. Boștină. Iată-l pe Naser Menasel. Îi lasă din nou lui Gabi Boștină. Steven Pele pentru Joel Silaghi. Silaghi, din nou francezul Pele. Primește Constantin Grecu. Gaston Mendy întoarce pentru Gabi Boștină. Din nou Grecu, o pasă din prima lui Grecu pentru Mendy. În mod normal nu sunt ambii titulari la Universitatea Cluj. Dacă unul este în teren, cu siguranță celălalt este pe banca de rezerve în partidele oficiale ale Universității Cluj. Sunt concurenți pe post pentru postul de fundaș stânga.
Zelau acum așteaptă pressingul lui Claudiu Niculescu. N-ar strica ceva mai mult entuziasm în jocul echipei lui Ionuț Badea. Entuziasm avem în tribune. Pierde Naser Menasel, recuperează Boștină din nou, celălalt francez al Universității. Sunt doi francezi în echipa șepcilor roșii, Naser Menasel și Steven Pele. Minge pentru Gabriel Machado, pierde ușor duelul aerian, iar Cuban este din nou periculoasă. Davidov a încercat pentru František Kubik, un internațional slovac. Davidov, un jucător foarte înalt, este un atacant de 1,88 m, un fotbalist adus la dorința lui Dan Petrescu, un vârf de careu autentic. Este acum la Ungurușan. Din nou Ungurușan a combinat cu Naser Menasel. Primește Steven Pele. De spus câteva lucruri legate de caracteristicile Cluj Arena. Este un stadion cu 30.246 de locuri. Pista de atletism are 8 culoare, poate găzdui competiții atletice de top. Un stadion care are 20 de loje, de asemenea o sală de conferințe cu 220 de locuri. Lucrările au durat peste 2 ani. Are, pentru că trebuie spus acest lucru, are și 75 de posturi de comentatori. Să sperăm că vor fi competiții de cel mai înalt nivel aici, încât să vină atât de mulți comentatori la Cluj. Cine știe, poate să găzduiască partide în viitor din cupele europene ale Universității Cluj la cel mai înalt nivel. În plus, în spatele tribunei întâi se va ridica o sală modernă de 7500 de locuri. E nevoie de aceste investiții în infrastructură, spunea și Gică Hagi înaintea acestei partide. Aceștia sunt primii pași pe care îi facem pentru reconstrucția echipei naționale. Avem nevoie de stadioane de top, încet, încet vor veni investițiile și la nivelul loturilor de copii și juniori și cu siguranță toate aceste investiții făcute cu cap vor aduce beneficii fotbalului românesc. Vor da rezultate, însă nu peste noapte și trebuie să avem răbdare. O intervenție foarte bună a lui Zsolt Szilágyi în fața lui Comcov și acum un fault făcut de Dacian Varga. Foarte energic Dacian Varga. Dan Petrescu a adus multă muncă de convingere cu șefii săi înainte ca Dacian Varga să se întoarcă la Cuban Krasnodar, pentru că el la începutul acestui sezon se afla în lotul sportului studențesc. E adevărat, nu era folosit, însă aștepta un semn de la Krasnodar că situația sa se va rezolva. Bine, și un semn de la Vasile Șiman, cel cu care este aproape imposibil să negociezi, și nu o spunem noi, ci o spun cei care au avut relații în fotbal, relații de afaceri cu Vasile Șiman. Acum Constantin Grecu, un duel cu același Dacian Varga, doar repunere din colțul careului de 6 metri pentru Cuban Krasnodar. A trecut primul sfert de oră al acestei partide. Rușii conduc 1-0 după golul super marcat de Kulik în minutul 7. N-a fost fault aici la duelul dintre Varga și Grecu. Era aproape de fază. Cristi Balaj, care oricum e recunoscut drept un arbitru care lasă jocul destul de liber, un arbitru care încurajează cursivitatea partidelor. Încă o dată reușita superbă a lui Kulik din minutul 7. De remarcat și centrarea lui Dacian Varga dincolo de execuția lui Kulik. A fost o centrare foarte bună. Este atent Szilágyi și reușește să-i trimite lui Marius Popa. Un balon aruncat spre brazilianul Machado. Boștin acum pentru Mendy. Primește francezul Naser Menasel. Trimite foarte bine pentru Ungurușan. Un atac ceva mai hotărât al Universității Centrale lui Ungurușan la colțul lung. Balonul este respins de Kozlov. Mingea ajunge la Gaston Mendy. Senegalezul încearcă să dribleze, dar s-a apărat foarte bine Kozlov. O minge pe care nu o poate controla Davidov. Încearcă Universitatea Cluj să mute jocul în jumătatea adversă. Acum un gest tehnic frumos al lui Gabriel Machado, însă rămas fără niciun rezultat. O deviere cu călcâiul ce a dus mingea la Belenov. Ce înseamnă un public care se pricepe la fotbal? Am auzit aplauzele de după golul marcat de Kulik, au fost aplauze și după gestul tehnic superb al lui Machado.
Acum din nou Machado, pleacă Sebastian Cojognean, el intră acum în posesia mingii, încearcă să joace din prima, să dea o viteză mai mare acestei faze, însă nu reușește pasa către Machado. Davidov pierde duelul aerian cu Steven Pele. Iar acum Constantin Grecu trimite din nou către propriul portar. Marius Popa, unul dintre jucătorii Universității care a atins de cele mai multe ori mingea până acum. Gurușan îi trimite lui Cojognean. Silaghi pentru Steven Pele. Întoarce balonul Naser Menasel. Kuban Krasnodar va putea fi văzută și într-o partidă oficială în această săptămână, duminică de la 11:30 dimineața. Va fi pe DigiSport 3 în direct partida dintre Amkar Perm și Kuban Krasnodar din etapa cu numărul 27 a campionatului Rusiei. Vă reamintim, meciurile lui Kuban pot fi urmărite pe canalele DigiSport. Joacă din prima în aceste momente echipa lui Ionuț Badea. Jocul lăsat să continue după duelul dintre Zelao și Claudiu Niculescu Culic. Îl are alături de el pe Bugaev, caută zona centrală Bugaev, se răzgândește, trimite o pasă înapoi. Tlisov trimite pentru Kozlov. Din nou Tlisov, optarul lui Kuban Krasnodar, este mijlocașul defensiv. Într-o mare măsură vedem în această seară la lucru echipa standard a celor de la Kuban Krasnodar și acest atac pare unul foarte periculos. O centrare cu care era vizat Davidov. Execuția aparținut lui Kubic. Parcă știu mai bine ce să fac atunci când ajung în preajma porții adverse. Jucătorii lui Dan Petrescu, încă o dată centrarea lui Cubic, minge trimisă în spatele porții lui Marius Popa. Degajare lungă a portarului clujan către Gaston Mendy, însă acesta n-a excelat niciodată la duelurile aeriene. E un jucător tehnic, un jucător care are și viteză, însă în continuare are mari carențe în ceea ce privește plasamentul. De aceea nici nu a reușit să se impună ca titular la Universitatea Cluj pe postul de fundaș stânga. Deseori surprins prea avansat, adversarii de regulă construiesc fazele periculoase în spatele fundașului stânga, care astăzi este folosit pe postul de mijlocaș stânga. O problemă cu mingea, e nevoie de alt balon. Am văzut un moment foarte interesant ceva mai devreme. Zelao a ieșit cu mingea la picior din propria jumătate, a pasat și a văzut că are un culoar. Putea să se ducă spre poarta adversă, dar a aruncat așa o privire spre bancă, spre Dan Petrescu și a decis să se întoarcă în propria jumătate. Semn că Dan Petrescu a reușit să impună disciplina și la Krasnodar. Resping clujenii. A fost intervenția lui Naser Menasel și cel care depune de la margine este Roman Bugaev, fundașul stânga al lui Kuban Krasnodar. A încercat să combine cu Kubic. S-a pripit acolo Jolt Silaghi, iar Steven Pele faultează. Davidov a fost cel tăvălit de fundașul central francez al Universității. Este al 12-lea meci pe care Kuban Krasnodar îl dispută împotriva unei echipe din România. Vom mai vorbi despre acest lucru pentru că este foarte interesant de văzut care a fost echipa care a reușit să învingă pe Kuban Krasnodar. Este o surpriză, nu este o formație de primă ligă. O minge așezată pentru un șut puternic. Execuția i-a aparținut fundașului dreapta Alexei Kozlov. Și din nou Dacian Varga oprit din acțiune pe semnalizarea lui Zoltan Sechei, cel care a considerat că Varga a jucat mingea cu piciorul prea ridicat. Da, Cornel Țălnar are și el amintiri de la Cluj. Nu putea să rateze inaugurarea acestui stadion. Are chiar și rude la Universitatea Cluj, pentru că joacă aici nepotul său, Gheorghe Grozav,
proaspăt revenit în România după o experiență în Belgia, la Standard Liège. Probabil se va întoarce în Belgia la finalul acestui sezon. El este doar împrumutat de Universitatea Cluj și a avut evoluții bune. A și reușit să marcheze pentru echipa lui Ionuț Badea. Acum Sebastian Cojognean se încurcă în minge. E deposedat până la urmă. Nu prea reușesc jucătorii lui Badea să se conecteze la această partidă. Da, este problema de care vorbeai și tu ceva mai devreme, Dan. Sunt emoționați, încă sunt foarte tensionați jucătorii lui Ionuț Badea. Ușor, ușor cred că își vor da drumul la joc. Primește Machado, un brazilian special al Universității Cluj. A fost un faul făcut de Dacian Varga. Varga pune foarte tare osul, cum se spune în fotbal. A intrat decis în acest duel cu Machado. L-am văzut și mai devreme într-un alt duel cu Grecu. Da, Dacian Varga l-am văzut în momentul intonării imnurilor, absorbit pur și simplu de ceea ce se întâmpla în peluza ocupată de Galeria Universității. Belenov nu are niciun adversar care să-l jeneze, n-a pasat către Zelau. Acum Tlisov reprimește de la Comcov. Kozlov, un pressing timid făcut de Universitatea Cluj. Bugaev faultat în momentul în care a pasat de Claudiu Niculescu. Kuban Krasnodar traversează o perioadă foarte bună în campionatul Rusiei și spunem asta nu doar datorită clasării din acest moment, datorită poziției a 6-a pe care se află trupa lui Dan Petrescu, ci pentru că nu a pierdut în ultimele 4 runde. Are 3 victorii și o remiză și aceasta din urmă în compania unei forțe din Rusia, 0-0 acasă cu CSKA Moscova. Iar printre cele 3 victorii se numără și un succes cu 1-0 împotriva lui Anji Mahachkala, echipa la care joacă și antrenează Roberto Carlos și unde strălucește Samuel Eto'o, fotbalistul cel mai bine plătit fotbalist din lume, cu 20 de milioane de euro salariu anual. L-am văzut și pe finanțatorul Universității Cluj, Florian Walter. El nu s-a lăsat purtat așa pe valul entuziasmului, deși sunt mulți suporteri ai șepcilor roșii care speră ca în acest an echipa lor favorită să se implice în lupta pentru titlu. Spunea Florian Walter, noi nu ne gândim atât de departe, o luăm pas cu pas. Asta și pe Vasile Șiman. Acum ocazie importantă din nou pentru Kuban Krasnodar, 2-0, gol marcat de Davidov, minutul 26. Din nou aplauze pentru reușita echipei lui Dan Petrescu. Davidov, acrobat din, să spunem, un acrobat de talia lui Miro Klose. El pe vremuri făcea astfel de salturi. Măcar Bafemi Martins, gândindu-ne mai în spate. Măcar cei doi jucători pomeniți nu sunt foarte înalți. Davidov are 1,88 m, a scăpat în culoar printre Silaghi și Steven Peleș și nu l-a iertat pe Marius Popa. Davidov, al doilea marcator al lui Kuban Krasnodar în această ediție din campionatul Rusiei, a marcat până acum de 8 ori. O execuție simplă, dar eficientă a lui Davidov. În continuare așteptăm și reușitele Universității Cluj. Până la urmă, formația gazdă a acestei întâlniri. Așteptăm un meci cu foarte multe goluri. Am văzut 2 până în acest moment. De remarcat pasa trimisă pentru Davidov, o pasă superbă. Da, printre picioarele lui Boștină pe culoar au stat departe unul de celălalt, Joel Silaghi și Steven Pele. Se vede că nu joacă împreună cei doi. Perechea lui Steven Pele din centrul defensiv este Lucas Sucala, aflat doar pe bancă la această partidă. Gică Hagi în tribune.
Giga Hagi a fost prezent și mai devreme în studioul special amenajat aici, în cadrul emisiunii Fanatic Show. Fanatic Show este și la pauză și la finalul acestei partide, cu reacții ale protagoniștilor. Vom auzi desigur și pe Dan Petrescu la finalul acestui joc. O cădere spectaculoasă a lui Cubic, dar nu s-a lăsat păcălit Cristi Balaș, nici vorbă de fault. Ungurușan acum la minge, sprintează Cojogneanu, Ungurușan pasează pentru Machado, Machado iese driblingul, să vedem continuarea. Gaston Mendy la minge, Gaston Mendy deschide jocul bine pentru Grecu, Mendy practic lovit de balonul trimis de Grecu la această fază. A greșit execuția fundașul stâng al Universității, a vrut să trimită cu efect în spatele fundașilor celor de la Cuban. L-am văzut și pe Ioan Horoba, cel care le-a fost practic gazdă clujenilor. Și de ce mulțumire a avut parte Gazmetan Mediaș la ultima partidă cu Universitatea Cluj, câștigată de clujen detașat cu scorul de 5-2, cea mai bună prestație din acest sezon pentru Universitatea Cluj, chiar în runda precedentă. 2 victorii are în ultimele 2 etape din Liga 1 formația lui Ionuț Badea, 1-0 cu Ceahlăul, 5-2 cu Gazmetan Mediaș. Remus Câmpeanu, unul dintre marcatorii Universității Cluj în acea finală de cupă câștigată în 1965 împotriva celor de la Dinamo Pitești. 10 ani capitan al Universității Cluj. Familia Câmpeanu a jucat mult timp la Universitatea. Nepotul său, Tim Câmpeanu, unul dintre fotbaliștii foarte buni ai șepcilor roșii. Boștină, o pasă pentru Mendy, primește Grecu, să vedem centrarea lui Grecu, una reușită și balonul este trimis de Claudiu Niculescu pe lângă poartă. Iată o primă ocazie pentru Universitatea Cluj. Încep să nu mai fie timizi jucătorii lui Ionuț Badea. Excelentă centrarea lui Grecu pentru lovitura lui Claudiu Niculescu. Da, era nevoie și de o astfel de acțiune a Universității pentru a mai înviora puțin fanii prezenți la stadion. Încă o dată lovitura de cap al lui Claudiu Niculescu. Este prima ocazie a șepcilor roșii în această partidă. Acum Gabriel Machado l-are în spate pe Bugaev. Se grupează foarte bine rușii în preajma omului care ține mingea și reușesc de foarte multe ori să recupereze. Boștină pentru Nasser Menasel, din nou francezul la minge. Boștină îi trimite lui Mendy, Mendy are spațiu la dispoziție, avansează Mendy, este însă blocat de Dacian Varga, foarte disciplinat Dacian Varga, lucrează deja de foarte multă vreme cu Dan Petrescu, să nu uităm acest lucru. Dacian Varga, autorul primului gol în cupele europene din istoria Unirii Urziceni, o formație care a dispărut mult prea repede din peisajul fotbalului românesc. Vedem și o parte din delegația rușilor, o delegație numeroasă, 80 de persoane au venit la Cluj pentru această partidă amicală. Costurile deplasării celor de la Cuban Krasnodar, suportate de gazde. Așa se face. Da, așa e normal, așa e civilizat. 65.000 de euro a costat charterul care a dus pe Cuban Krasnodar la Cluj. Întrează Grecu direct în brațele lui Alexander Belenov, golkeeperul celor de la Cuban Krasnodar. Avem desigur o mulțime de lucruri de spus și despre jucătorii celor de la Cuban. Foarte important de menționat faptul că sunt mulți jucători în lotul lui Cuban Krasnodar care au trecut pe la echipele importante ale Rusiei, echipele puternice din Moscova, unii dintre ei chiar crescuți la Spartak și Lokomotiv. Este cazul portarului, lui Alexander Belenov, în vârstă de 25 de ani. Acesta a fost timp de 2 sezoane în lotul lui Spartak Moscova, însă a plecat de acolo pentru că a jucat o singură partidă. Portarilor nu le este ușor la nicio echipă, dacă titularul este în formă, rezervei și celui de-al treilea portar le este foarte, foarte greu. Dacian Varga acum pentru Kozlov, într-o poziție bună. Kozlov poate centra, o face.
Mingea bulbuită acolo în careu, scoasă până la urmă de apărarea Universității. Gaston Mendy, leacă Niculescu în stânga, Mendy trimite însă în cealaltă parte la Sebastian Cojognean. A avut evoluții foarte bune Cojognean în acest sezon. Un șut blocat, o minge prinsă ușor, prinsă lejer de Belenov. Cojognean a adus Universității Cluj penultimul succes, cel din meciul cu Ceahlăul Piatra Neamț. Contraatac al rușilor, o pasă pentru puternicul Davidov, aflat în duel cu Steven Pele. Davidov scoate balonul pentru slovacul Kubic, recuperează clujenii, mingea este acum la Cojognean. Cojognean a fost în mare promisiune a fotbalului românesc, se vorbea foarte frumos despre acest jucător pe vremea când era junior și era la CS Otopeni. O pasă a lui Machado pentru Mendy, senegalezul se întoarce și vine șutul lui Boștină. Frumos! Da, încet începe să lege jocul și echipa lui Ionuț Badea. Păcat de poziția bună pe care a avut-o Gaston Mendy. Mingea i-a venit însă pe piciorul drept. El este jucător de picior stâng. Prima modificare la Universitatea. Va intra Florin Matache în locul lui Marius Popa. Pe final va intra și Emil Solomayer, cel care nu era trecut pe banca de rezerve. Da, probabil că și Dan Petrescu ne pregătește o surpriză, de aceea jucătorul cu numărul 90 este secret. Davidov, marcatorul golului 2 al lui Cuban Krasnodar. Steven Pele respinge, recuperează rușii. La minge a fost ceva mai devreme Vladislav Kulic. O mare responsabilitate are Gabi Boștină, mutat de Ionuț Badea în centrul liniei de mijloc. El a fost cel care a greșit acea pasă, n-a mai putut repara eroarea care s-a soldat până la urmă cu golul lui Davidov. Primește tocmai Boștină. Boștină caută o soluție, trimite către Machado. Machado, mingea ajunge la Niculescu. A treia ocazie a Universității Cluj. Și a doua pentru Claudiu Niculescu. Un jucător care înseamnă mult pentru actuala formație a Universității Cluj. A reușit cum necum Machado să așeze bine mingea pentru șutul lui Claudiu Niculescu. Unul dintre jucătorii importanți din fotbalul românesc, păcat că la echipa națională nu a avut prea multe șanse de a-și demonstra valoarea. Un atacant complet, un atacant care lovește perfect mingea cu ambele picioare, plus că are și o lovitură de cap foarte bună. Se luptă acolo Nasser să recupereze, nicio șansă însă pentru mijlocașul francez. În continuare, atmosfera este una foarte frumoasă aici pe Cluj Arena. Cred, ținând cont de ultimele evenimente, că putem schimba proverbul cu toamna se numără bobocii, să spunem că toamna se numără stadioanele. A treia arenă inaugurată în această toamnă în România, după Național Arena, după Arena Națională și noul stadion Ilie Oană. Să sperăm că și în alte orașe o să apară stadioane noi. Este extrem de importantă infrastructura pentru fotbalul modern și nu doar pentru fotbal. Da, cât de curând, în 2013, Astra va juca la Giurgiu pe un stadion nou, un stadion de 15.000 de locuri. Machado acum venit în propria jumătate, de altfel Universitatea cu toată echipa în propria jumătate, din nou mingea adusă la portar. Matache încearcă să dea o pasă exactă spre Claudiu Niculescu. Au recuperat până la urmă clujenii. Pasa lui Machado, care a reușit cu dificultăți să-și mențină echilibrul, deposedat grecul de Dacian Varga. Degajează Alexander Belenov. A respins Steven Pele, mingea ajunge la marcatorul primului gol al oaspeților, Vladislav Kulic.
Kulic în duel cu Ungurușan reușește să trimită pentru Roman Bugaev și acum la minge este Tlisov. Tlisov îi pasează lui Kozlov, Dacian Varga. Varga trimite pentru Davidov, din nou Varga. Dacian Varga, omul care a pasat la reușita lui Kulic, o pasă din nou interesantă a lui Dacian Varga, dar am văzut o intervenție foarte exactă a lui Grecu și nu doar că a îndepărtat pericolul de acolo, dar nu va fi nici măcar corner. Grecu inițial pierduse poziția ideală, a reușit să revină și să-l blocheze pe Kozlov. Minutul 38, Universitatea Cluj, Kuban Krasnodar 0-2. Trei șanse destul de importante pentru șepcile roșii de a marca primul gol pe Cluj Arena. Ratate însă două de Claudiu Niculescu și una de Boștină. Nou Boștină încearcă să mute jocul în partea dreaptă la Bogdan Ungurușan. A fost o pasă prea scurtă. Jolțilaghi din nou pentru Boștină. Sunt spații destul de mari între jucătorii Universității, de aici și dificultățile în a imprima o viteză crescută fazelor ofensive. Totuși e bine pentru Universitatea Cluj că joacă acest meci amical înaintea partidei oficiale cu FC Brașov. Putem spune după această partidă că emoțiile s-au dus. Și a încercat norocul și Naser Menasel, a trimis puțin pe lângă poarta celor de la Kuban Krasnodar. Rămâne 2-0 pentru Kuban. Ne apropiem de pauză. Nu uitați, de la 20 pe DigiSport 2 începe seria de transmisii alternative din predinările Campionatului European 2012. Kuban a marcat până acum prin Kulic în minutul 8 și Davidov în minutul 26 în dreptul Universității Cluj. Deocamdată doar ocazii, nu și goluri, însă nu este timpul trecut. Mai bine de o repriză la dispoziție pentru formația lui Ionuț Badea. Primește slovacul Kubic. Kubic nevoit să întoarcă pentru Bugaev. Încearcă să recupereze Naser și mingea este acum la Gaston Mendy. Mendy îi trimite lui Grecu. Naser acum nu are variante, nevoit să paseze înapoi, nu avea niciun coechipier care să-i poată pasa în verticală. Acum Jolțilaghi. Pentru el, fanii Universității au declanșat un protest de mare amploare. În urmă cu câțiva ani a fost foarte aproape să se despartă de Universitatea Cluj, însă fanii șepcilor roșii au venit în număr foarte mare la unul dintre antrenamentele echipei și practic i-au silit pe oficialii Universității să renunțe la ideea de a-l da afară pe Jolțilaghi. Iese bine Belenov în fața lui Claudiu Niculescu. Iese bine pentru Kuban, nu pentru Universitatea Cluj. Spuneam mai devreme că Dan Petrescu a reușit să transforme această echipă pe Kuban Krasnodar și dacă vă voi citi următoarele statistici, veți înțelege și dumneavoastră de ce. Din 2000 încoace, formația Kuban Krasnodar a jucat doar 4 sezoane în prima ligă. A fost chiar și un sezon în Liga a 3-a și nu a reușit niciodată de-a lungul participărilor sale în prima ligă, nu a reușit performanțe extraordinare. Este pregătită o a doua modificare la Universitatea Cluj. Este una cu totul și cu totul specială, pentru că noul jucător al Universității Cluj vine de pe banca celor de la Kuban Krasnodar. Este Cristi Pojar. El va intra pe teren pentru a evolua, putem spune, în ultimul meci al carierei. Cristi Pojar a terminat cariera de jucător în 2003. Mărturisea secundul lui Dan Petrescu că a așteptat în zadar o nouă ofertă de la Universitatea. Iată-l se îmbrățișează acum cu Ionuț Badea.
O ofertă care nu a venit, vă spuneam însă, după 2003, din momentul în care s-a lăsat de fotbal, a fost 3 sezoane secund al universității, cu Stelian German, cu Ioan Ovidiu Sabău, cu acesta din urmă chiar în Liga a 3-a. Da, a colaborat pentru scurtă vreme și cu Mircea Cojocaru la Universitatea Cluj. Cuban Krasnodar, un atac nereușit al oaspeților. Dacian Varga a fost cel care a pierdut balonul, însă a recuperat doar pentru moment Zela. O repune Grecu, cel care va fi probabil înlocuit cu Cristi Pojar, pentru că va fi o înlocuire post pe post. De asta a și dat repede drumul la minge Constantin Grecu, să nu cumva să iasă până la pauză. Să mai prindă câteva minute pe teren. Boștină îi pasează acum lui Steven Pele. Primește Grecu. Centrarea lui Grecu, o centrare bună pentru Claudiu Niculescu. A reușit să atingă mingea Claudiu Niculescu, nu însă și să imprime traiectoria dorită. A fost marcat strâns acolo de Serghei Benz. Acum Komkov către Tlisov, mingea în stânga la Bugaev, din nou Benz către capitanul Zelao. Nu sunt foarte ușor de impresionat rușii, pe ei nu-i ocupă și deloc emoțiile. Evident, un mare rol în acest lucru îl are și Dan Petrescu. Ei joacă această partidă ca și cum ar fi un meci oficial și se vede acest lucru. Au dat 2 goluri, stau foarte bine în teren, nu sunt dispuși să renunțe la nicio minge. Varga trimite mingea în afara terenului ca să poată intra Cristi Pojar. Așadar, în locul lui Constantin Grecu. 44 de ani are în acest moment Cristi Pojar. Este meciul său de retragere. Toată cariera a evoluat la Universitatea Cluj. 10 sezoane în Liga 1, 2 sezoane în Liga a 2, în total 194 de partide pentru Universitatea Cluj. A debutat în 1984 pentru Universitatea în Liga a 2. În 1985 juca primul său meci pentru Universitatea în prima ligă și, atenție, marca, deși este funda stânga, marca un gol la debut. În aceeași situație se afla Ioan Ovidiu Sabău. A jucat în prima oară în Liga 1 într-o partidă cu Oțelul Galați, câștigată de Universitatea Cluj cu scorul de 5-1. N-au fost deloc multe golurile lui Cristi Pojar pentru Universitatea, 4 în Liga 1, 4 în Liga secundă. Însă a jucat toată cariera la Universitatea Cluj și a dedicat viața de fotbalist acestui club și nu pot să nu remarcă bannerul care este la tribuna a doua a Cluj Arena și care, cred eu, este strâns legat de intrarea lui Cristi Pojar. Viața asta țin cu asta a făcut Cristi Pojar. Și o situație interesantă acum la Universitatea Cluj, 2 jucători care poartă același număr, 3. A fost numărul lui Cristi Pojar, nu a renunțat la el. Iată-l și pe Gaston Mendy, celălalt număr 3 din echipa lui Ionuț Badea. Nu cred că va avea probleme Cristi Balaj să-i deosebească. Și oricum, Cristi Balaj, un tip care e foarte deschis, un tip care ține la glume și pentru el e o partidă specială. Acum vine centrarea lui Cojognean pentru Claudiu Niculescu. Din nou, Claugol nu reușește să cadreze. Își dorește foarte tare să marcheze Claudiu Niculescu. Se vede acest lucru, își dorește foarte, foarte tare acest lucru. Un minut de prelungire pentru această primă repriză. Vor fi primele reacții la Fanatic Show. Vă așteaptă Horia Ivanovici și invitații săi, Ilie Dumitrescu și Cristi Coste. Va fi Fanatic Show și după partidă, iar de la 22 în direct pe DigiSport 1, Franța-Bosnia, un meci care pe care din preliminarele campionatului european 2012. Un nou atac al rușilor, pleacă Varga în dreapta, fază periculoasă, o fază blocată până la urmă de Bogdan Ungurușan, cel care a șutat František Kubik. Recuperează Cojognean, este în duel acum cu Komkov, îi pasează Bugaev lui Kulik.
le-a cam creat probleme acest Kulic în prima parte. A reușit un gol de senzație, tot el a pasat pentru reușita lui Davidov. O degajare ratată a lui Belenov. S-a dus de mult minutul de prelungire, însă cu siguranță e prelungită această primă repriză pentru ca Pojar să evolueze mai mult la meciul său de retragere. Gabi Boștin acum combină cu Bogdan Ungurușan, greșește până la urmă Boștină. Posesie pentru Kuban Krasnodar. Repune Bugaev, minge este acum la Tlisov, primește Dacian Varga, din nou Tlisov și recuperează clujenii, însă nu mai este timp pentru încă un atac, este pauză pe Cluj Arena. Universitatea condusă de Kuban Krasnodar la meciul inaugural al acestui stadion cu 2-0. Kulic a deschis scorul în minutul 8, l-a majorat Davidov în minutul 26. În pauză este Fanatic Show, ne întoarcem la Cluj peste aproximativ 14 minute.